despre războiul din Ucraina. Cum? Ce părere aveți dumneavoastră? Da, și părere să avem. Rău. Dar rușii e cel stat care a atacat Ucraina, deoarece Ucraina acum se apără de invazia Rusiei. Și noi avem aici o petiție care trimite către poporul ucrainean și scriem ea că vă din Republica Moldova să susțin lupta Ucrainei pentru independență și suveranitatea contra ocupației și dictaturii rusești. Recunoaștem că această luptă este necesară pentru dumneavoastră și acordă un scut și o protecție militară pentru întreaga Europa, inclusiv și pentru Republica Moldova. Că dacă cedează Ucraina, rusul cred că și Moldova. vine Dar și peste noi. Da, da, la radio mai ascult eu așa, că le-am Da. stat așa. Și recunoaștem că avem un dușman comun care deja de 30 de ani a ocupat Transnistria, Da, da, da. așa da. cum a anexat și Crimea, Donetskul, Luganskul și Da, da, Zaporozhye. da, da. Dacă sunteți de acord să ne puneți semnătura dumneavoastră aici. Da. Dar ce părere aveți dumneavoastră despre armata noastră? Este bine dezvoltată, rău Dar dezvoltată? nu mai este dezvoltată, nu avem și lupta. Da, nu avem și lupta și asta e N-avem corect. și Și cum lupta, credeți? da. Trebuie de Și investit? dem așa cum și dem. Da, Așa. și cum credeți? Trebuie să dezvoltăm armata noastră? Cum ar trebui că nu știi nevoia cum, dar așa la negeni și așa. Da. Noi trebuie Și dezvoltată. la fel noi trimitem o petiție către deputații noștri deja pentru a avea o armată mai bine dezvoltată, pentru apărarea noastră. În caz că da, vine da, da, rusul nu mă, peste dar am noi, copii, am nepoți, am... da, noi să putem să ne apărăm pe noi. Da, da, da. Și noi am scris unele priorități care va fi pentru a avea o armată competitivă, Da, da, competent, Da. cum mai spune. Da, competentă. Ca să avem o armată profesionistă, rezerviști pregătiți, tineretul pregătit, o cultură militară a Republicii Moldova trebuie să se schimbe, să se facă participarea în antrenamente militare. Apoi cum fac ei Da. exercițiile astea pe la Bolta, nu știu, prin satele cele, la poligoanele cele. Să avem o populație antrenată și înarmată la nivel elvețian, deoarece ați auzit despre Elveția, știți? Da, da, da. Este o țară mică, la fel ca și Ca și Moldova, Moldova. însă foarte bine dezvoltată din punct de vedere Ei, pe acolo nu sunt așa armată. mulți. Da, însă Moldova noastră este undeva Ei, la dacă- coadă. La fel să avem armament care nu poate să fie cumpărat din străinătate, dar să fie fabricat în Republica Moldova, de întreprinderi private pentru a crea locuri de muncă și pentru a fi limitați la stocuri Da, internaționale. La fel, dacă sunteți de acord. Ei, da, asta da, să da, ne prin așa, de acolo nu știi. despre canalele care s-au închis. Apoi închis, nu, e ca nu m-au rasat numai Pro TV și acolo TV România, au închis multe. Cele mai principale le-au închis. Da, cum credeți, asta e bine sau e rău? că le-au E, închis? nu e rău, nu trebuie să le închid, mai președinte, dar și de atâta le-au închis grește lumea că... Da, dar acolo erau multe și noutăți false. Da, e ca mai multe noutăți era, dar mai nu. Era propaganda lui Putin, idolul Da, lui da, da, Putin. da, da, am nu unic, apoi da, 6 canale au închis. Da, erau emisiuni interesante, dar noutățile Da, erau da. false. Da, că da, spunea da. ca și cum Ucraina să atacă singur pe ei, dar asta nici nu e logic. Păi, Trimitem o petiție către deputații și noștri. Și îi mulțumim pentru acest lucru eroic de a închide presa controlată de Federația Rusă în Republica Moldova. Și la fel, presa Rusiei justifică războiul și agresiunea către Ucraina. Asta ceea ce era la noutăți acolo, ce se spunea. Că presa Da, rusă... da, spunea, arata chiar la televizor, și Presa rusă la fel denigrează refugiații veniți din Ucraina în urma acestui război. Mai cu cele mai principale canale de închis. Presa rusă apără ocupația care continuă în Transnistria la fel. Și neavând alte Da, surse da, de informații, mulți oameni credeau în aceste noutăți false Da, și la da, fel da. spuneau, Și am un cred în tot da, spuneau la vecini și așa mai departe și Am trei ghini, dar n-am mai trei ghini și atunci ca... dumneavoastră ați auzit despre NATO. Da, și nu. Dumneavoastră ce părere aveți despre asta? Trebuie să aderăm la NATO sau nu? Simplu sunt multe beneficii dacă aderăm la NATO. Armata noastră la fel va fi. Ajutoare, văd că de armata asta, da, da, da. Ei O să ne așa, ajute pe noi. nu stare învățătoare și am Și- uciot de lume. Beneficiile care sunt dacă aderăm la NATO sunt că în NATO sunt 30 de state aliate și la fel dacă aderăm la NATO vom avea o apărare colectivă în caz de un atac, în caz de vin rușii peste noi, o securitate militară sporită, cooperare militară, antrenamente militare, tehnică militară modernă va fi investit în țara noastră. Apoi de mare de care lucrări să Da, le armament militar modern și în NATO la fel sunt 800.000 de militari plus 2,5 milioane de rezerviști care la fel în caz de ceva ne ajută pe noi dacă noi aderăm. Da, da, da. Și ce spuneți? Sunteți Nu, de acord? cu NATO, cu America. Deci Că am fost și aici să mă spuneți copiii, tețână.